mâini muncite de o viață 40 de ani în industria manganului și nicio televiziune din România n-a vrut să dea interviul cu mine luat la fabrica de industrie manganul unde am lucrat și am fost dat afară fără niciun motiv, rămânând în propria mea țară captiv, șomer și fără vreo sursă de venit. La fabrica de mangan unde am lucrat 44 de ani, nu am avut nimic de câștigat în urma anilor munciți manganul, adică am plecat manganul timp de 40 de ani și după 44 de ani tot așa am rămas fără vreo sursă de venit, câștigându-mi existența doar din bunavoința Domnului nostru, Dumnezeu și a Mântuitorului, de a-mi da tot ce mie îmi dorește inima din belșug la fiecare protest al țării. Simion, opoziția, așa zisă opoziție, a manipulat poporul că el este ajutorul. Nu, este tot al sistemului. La fiecare manifest el împrăștie lumea prin mulțime de a acapara orice eveniment de a nu ieși vreo revoluție în țară. Simioane, dacă vreodată pe la Severin mai dă Dumnezeu să vii, am să iau fratele meu la mine la fabrica de industrie manganul, să freci și tu la manganul meu timp de 44 de ani, ca și trădător care ești, că din cauza ta țara este cum este, bătrânii nu au mâncare, alocațiile nu mai cresc și te dai suveranist. De fapt, ești un trădător, manipulezi lumea foarte ușor, care nu au creier sau care și-au pus speranțele în tine. Vă așteptăm la turnul Severin pe toți, cei din Partidul Aur, PSD, PNL, UDMR, minorități, toată clasa politică, de a freca manganul în comun. Bineînțeles, pe al meu.